Este și bine la un nou video. Este așa unul scurt să vă arăt cum să filmați pe calculator, pe laptop. Trebuie să vă duceți pe site și să instalați OBS. Sper că vorbesc destul de tare. OBS. Mie mi-a sunat telefonul. Dați pe OBS Studio. Dați Windows și vi se descarcă. Faceți setup-ul cum știți voi cu setările voastre. Apoi vă duceți în aplicație și să vă dea pe nu mai știu unde. Să dea ceva, dar să filmați, că nu o să poate, dacă faceți live stream-ul și filmați, apoi vă alegeți și voi setările voastre, că nu mai știu unde trebuia. Să intri poate aici. Aveți audio, nu. Apoi aveți nevoie de o cameră, de un microfon și aveți surse. Dați să faceți o sursă nouă și dați una display capture și una care este de joc, fără audio input capture și vă dă deja o scenă. Apoi puteți dați start recording, pauză, studio mode nu este. Asta este camera virtuală și video ăla sigur 100% că mi s-a văzut fața, îmi spuneți. Și cam așa filmez eu, e foarte ușor și se aude și bine, depinde dacă eu sunt pe Windows, am microfon, dar nu mi se vede, nu mi se aude și folosesc o cameră de la Microsoft Lightcam HD 3000 în caz de. Și sper că v-a fost de ajutor filmulețul și cum postez, o să fac un video nou după ce îl opresc acum pe ăsta. Puteți să dați un like și un share și un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!